pentru că suntem în continuare la Cool Art și de la artă, de la pictură, ne-am gândit să sărim puțin hopul și să mergem către muzică. M-am gândit să vă invit în apartamentul unui domn, pe numele său Cristinel Dohatcu, și o să stăm de vorbă cu domnia sa despre muzică, dar nu despre orice fel de muzică. Și o să vedeți la un moment dat că nu vorbim doar așa de dragul de a vorbi. Și am să-i spun bună seara domnului Cristinel Dohatcu. Bună seara, bine ați venit la mine. Vă mulțumim că ați acceptat. Cu mare drag. Vă mulțumim că ați acceptat invitația și cu că ne-ați dragul, primit în apartament. Cu tot dragul. Înainte de a discuta despre orice altceva, vreau să vă întreb, așa cum îmi place mie să întreb pe toți invitații mei, cine este Cristinel Dohatcu, de unde vine, ce face și ce își dorește Cristinel să mai Dohatcu facă? Vine, cine este? Este un om care s-a născut în București, acum 63 de ani, pe 1 august 55, deci foarte de mult. Mulți înainte. Și mulțumesc. Și nașa și mama mea s-au gândit că voi fi fost n-am fost mititel nici atunci când m-am născut. Însă mi-a pus numele Cristinel. Asta este. Și au închipuit că o să ajung atât de mare. Atât de mare fizic. Că mare n-am ajuns. Da, ceva ce este foarte ciudat, sau mă rog, nu știu dacă o fi ciudat, pentru mine, din copilăria până la 3 ani, mi-aduc aminte, am stat pe strada Cazărmii, care nu mai există acum, era pe undeva pe unde era opereta pe vremuri, și mă plimbam cu tatăl meu, mă plimba tata cu căruciorul și de mână, pe treptele tribunalului. Deci am singura imagine din copilăria aia mică, pot să spun, treptele tribunalului. Pur și simplu, plimbări. După asta tata a fost ofițer, mama a fost casnică, ne-am mutat în drumul taberei unde stau și acum, nu în acest apartament, în alt loc. Practic la începutul drumul taberei și nu era nimic construit, era totul câmp. Cu alte cuvinte, ați locuit în drumul taberei exact de la început, de când s-au construit primele blocuri pentru armată, au fost construite pe locul unei foste unități militare. Am înțeles. Am fugit de la grădiniță pentru că nu mi-a plăcut. Era grădinița aproape de bloc și am stat puțin o oră și am fugit imediat de acasă. Nu mi-a plăcut. Am crescut ca și alți copii, ne-am jucat. Jocurile noastre erau simple, cu pistoale de lemn făcute, mai târziu tăiate la traforaj și alte treburi. În schimb, mi-a plăcut muzica. Mi-a plăcut muzica, să ascult foarte multă muzică. Dirijam după, erau radiourile acelea vechi, cu pânză și cu carcasă de lemn. Și când era muzică simfonică, dirijam pur și simplu pe ritm. Și un unchi le-a spus celor, alor mei, da, să mă dea la muzică, că am ureche muzicală, că nu știu. Bun, nu s-a întâmplat chestia asta. Școala generală, în școala generală, în corul liceului, la muzică, să vă povestesc o întâmplare drăguță cu profesoara de muzică, la o banală oră de muzică, ajunsesem la acel cântec, cred că ar fi cunoscut, nu știu dacă se mai cântă acum, Vai săracul pui de cuc. Da, da, da. Și împreună cu un coleg de-al meu, pentru că făceam și basket, eram și în echipa de basket a liceului, din clasa 5 am pornit, și ne-a pus să cântăm Canon. Și am cântat odată Canon. Și i-a plăcut profesorii atât de mult vocile noastre, încât ne-am mai pus de vreo 2-3 ori. Și am tot cântat. Din momentul ăla am avut 10 la muzică și din acel moment eram scoși la tablă câte trei cu cărțile de muzică
și trebuia să solfegiem, dar fără să scriem notele. Eu le scriam ușor. Eram singurul care nu mă chema să... Am făcut greșit ce am făcut. Pentru că n-am învățat. Da. Asta e clar. Urechea am avut, dar în rest n-am... Și eu nu-mi scriam, dar luam 10... Na. Și nu venea să mă verifice. Totdeauna e pe ceilalți chema să vadă dacă au... Da. De atunci n-am mai avut treabă, n-am avut probleme cu muzica. În liceu n-am avut decât de ascultat. Ascultam foarte mult muzică și muzica noastră românească, Phoenix în principal. Phoenix-ul care la vremea respectivă, trebuie să le mai reamintim prietenilor noștri, Phoenix în vremea aia, în anii 60-70, exact. Era una dintre cele mai bune trupe românești. Ca să vă spun de cât de bătrân sunt, în 74 am terminat liceu. Da, și Phoenix-ul la vremea respectivă, cu toate problemele pe care le-au avut după, totuși Phoenix-ul a rămas o trupă emblematică în muzica românească și poate din cauza asta, zic eu, și influența asupra... Sigur. Aveam și prieteni în bloc care ascultau și chiar ne strângeam de 2-3 și ascultam un disc o dată, de două ori și ascultam în continuu. Ulterior am început să ascultăm ce puteam asculta muzică bună decât Europa Liberă, Cornel Chiriac. Exact. Și acolo, de acolo am acumulat cam tot tineretul din perioada aia, muzică bună și cântăreți și trupe bune și făceam topuri, scriam, deci era totul. În bloc erau prieteni, fete, băieți și pentru că eu cântam așa cât de cât, mă mai puneau să imit pe... Cliff Richard, și erau atunci Elvis, chestii de-astea. Sunt convins că și asta însemna foarte tare, foarte mult pentru dumneavoastră. Cum a fost primul impact pe care l-a avut asupra dumneavoastră Cenacul Flacăra? Cenacul Flacăra, până la Cenacul Flacăra, vreau să vă spun că, și vă spun chiar, după ce am terminat liceu, am dat și am intrat la școala de ofițeri financiar. Eu am fost ofițer financiar în armată. Acolo tot m-am astâmpărat și am intrat în brigada... Brigada artistică. Brigada artistică a... Centrul. A companiei de finanțe unde eram noi acolo. A venit Adrian Păunescu împreună cu Mircea Vintilă la noi în școală. Aveam sală de festivități foarte mare. N-am putut și am înnebunit că n-am reușit să-l văd pentru că s-a nimerit ca în momentul respectiv când ei erau acolo să fie un gardă. Un ghinion. Ghinion. Însă ascultam, luam ziarul Săptămâna, acolo dacă, nu știu dacă... Nu cred că l-am prins. Ziarul Săptămâna erau topuri și... tot ce se putea, inclusiv în Flacăra, despre Cenaclu, urmăream tot. După ce am terminat școala, am fost repartizat la Ineu. La Ineu, județul Arad. Și acolo, tot sub influența Cenaclului, evident că nu se putea, dacă ți-a plăcut muzica și mai ales, cum se știe, în Cenaclu se cânta... muzică frumoasă, adevărată, te simțeai, când ieșeai din sală, îți părea rău că ai plecat de acolo. Aveai senzația că ești în altă lume. Pur și simplu. Adrian Păunescu, o personalitate extraordinară și o pierdere pentru noi că a dispărut atât de repede. Nu cred să mai fie... Însă am spus nu cred că o să mai fie, dar băiatul lui Andrei, da, știu, Andrei încearcă și duce și eu acum prin faptul că am tot cântat la diverse evenimente, lansări de carte, diverse evenimente unde am fost, m-am împrietenit cu mulți din care activează și acum în Cenaclu, mai noi, mai vechi,
Îl cunosc pe Mircea Vintilă, pe Marius Bațu, pe Ducu Berții și dintre cei vechi și dintre cei și chiar dintre cei vechi, că este chiar foarte vechi, avea 15 ani, este vorba de românul Vanghele Gogu. Da, pe care îl salutăm cu acest pe care îl salutăm, da, pentru că mi este prieten foarte bun și i-a plăcut că la diverse evenimente îl acompaniez la chitar în momentul în care nu cântă cu Cenaclu și cu colegii lui din Cenaclu. Și îl acompaniez la chitară, vocal, chiar pe 2, pe data de 2 noiembrie, o să avem un eveniment împreună cu alt coleg de-al lui, de fapt el va fi anfitrionul, Arpad Domocoș. Și împreună cu Vanghele și eu vom face așa, locația se va ști dacă la mine, eu voi pune evenimentul, îl voi posta pe pagina mea de Facebook. Și cine dorește, de fapt, se știe deja. Pe data de 3 noiembrie voi fi ca spectator, pentru că e o desfășurare mare pe scena sălii Palatului, Cenaclul Flacăra Adrian Păunescu. Cine nu a aflat, încă mai sunt bilete, văzut, chiar astăzi m-am uitat. Și am văzut că mai sunt bilete pentru eveniment și ar fi bine să meargă, că așa cum s-a întâmplat cu Ilie Balaci, se poate întâmpla cu oricine, da, și dintre cei care cântă și dintre oricine. Și atunci e bine să-i vedem și să-i admirăm cât mai sunt. Să-i apreciem că sunt în viață. Cât mai suntem, cât mai sunt. Exact. Din păcate, și îmi bănuiesc că asta nu se întâmplă doar la noi, vorbim de valori și de oameni în general, de personalități ale culturii. Sigur. De multe ori le apreciem după. Ce nu mai sunt. Și atunci vorba dumneavoastră este mai bine să le apreciem astăzi acum. Astăzi văzusem pe Mircea Lucescu mai devreme, îi luam intervierea la aeroport și chiar era foarte intrigat de felul cum a fost, adică plăcut, impresionat de felul cum s-au desfășurat din partea clubului Universitatea funerariile pentru Ilie Balaci, însă a spus de ce nu s-a întâmplat cu să-l ajute și să-l integreze și să-l aprecieze mai mult. Fiind în viață. Vreau să ne întoarcem un pic la întrebarea mea. Care a fost primul impact? Impactul a fost următorul. Am primit o chitară de la tatăl meu. Tatăl meu a fost, așa cum v-am spus, tot ofițer. Eu m-am dus la școala militară pentru că în jurul meu erau toți copii de ofițeri. S-au dus la liceu militar. Nu m-a lăsat mama la liceu să stau acasă, băiatul mamei. Și atunci am spus, bun, dar la școala militară trebuie să mă duc. Bun, și atunci zice, da, zice, te duci la finanțe ca să stai la birou. Să nu... Eu am fost sportiv, dar m-am dus la finanțe. Nu prea mi-a plăcut, dar până la urmă am terminat și am făcut. Când am primit o chitară, pe care o am și acum, de vreo 40 și ceva de ani acea chitară. Am păstrat-o, este prima mea chitară și pentru nimic în lume nu înstrăinez. Da. Și am chipuri, le-am compus, nici nu pot să spun că am compus, știam câteva acorduri învățate în școala militară, în ultimul an. Au venit doi băieți care știau și m-au învățat câteva acorduri. Eu nu știu foarte mult, pe mine mă ajută foarte mult vocea. Și am ureche muzicală și atunci pot să combin să fac un cântec. Am făcut un cântec pe versurile lui Adrian Păunescu, Leagăn pentru toată copilăria. Am încercat odată la un cenaclu să-i scriu că vreau să-l cânt, nu știu ce. Nu, era foarte multă lume, nu mai știu unde era, la circ sau la sala polivalentă, nu mai știu unde era. Și n-am ajuns, dar ulterior am văzut că Mircea Vintil a făcut un cântec pe aceleași versuri. Deci am stat și am tras concluzia că n-am ales greșit. Mm-hmm. Până la urmă a fost alegerea bună. Acela a fost prima compoziție, să spun așa, compoziție. Eu totdeauna spun că nu compun, eu inventez un cântec. Compune cel care știe note și scrie. E cu totul altceva. Da.
E, și asta a fost primul incap. După aceea, la Ineu am avut două grupuri. Un grup folk format din fete ale cadrelor. Erau în clasa a 11-a, când am ajuns eu în 77. Atunci am ajuns la Ineu, în 1977. Și am format acel grup cu fete și am tot cântat. Am luat premii la singurul concurs care putea fi pe vremea aia, Cântarea României. Dar din Cântarea României au ieșit foarte mulți. Au ieșit foarte mulți artiști cunoscuți. Foarte mulți artiști, da, care ulterior, da, au ajuns mari. Și actori și cântăreți. Și actori și da, în toate, da, domeniile culturale. Exact. Așa este. Exact. Și ceea ce era, apropo, frumos la Cântarea României, da, și acum lăsăm la o parte aspectul ăla... Nu discutăm de partea politică, erau, nu. Iar dacă vă aduceți aminte, da, că am prins și o perioadă, dacă vă aduceți aminte, erau acele texte pentru brigăzile artistice, care erau scrise într-un anume fel. Bine, eu fiind în armată, fiind ofițer, automat unitățile prin care am trecut aveau brigăzi artistice. Și erau... Erau spumoase. Erau spumoase și erau și ciudate... cu plantonul care nu știu ce făcea, da, și nu știu, adică niște chestii de-astea, mă rog. Da, dar erau textele atât de bine scrise. Erau bine, da, unele erau scrise chiar de cei exact, care făceau exact, brigada respectivă și mm-hmm, cântecele erau alese, mă rog, cover-uri, practic. Mm-hmm. Nu toată lumea, nu toți copiii sau eu știu adolescenții aveau bani să meargă să facă școala populară de artă sau exact, să facă ceva și să iasă în față, ca și un viitor artist. Așa efectiv, este. Efectiv, ai talent, ai cântat, te-a văzut exact, cineva, și ai mers în față. Și te-au văzut oameni din juriu care erau de specialitate. De specialitate, într-adevăr, da, pe toate partea de act artistic. Deci am cântat la Arad, la Ineu am avut, cum v-am spus, al doilea grup era format din doi soldați, pe vremea aceia soldați, care mi-au rămas prieteni până acum. Anul trecut am fost și la Ineu, bine, am fost și ea cu 2 ani, dar anul trecut am sărbătorit, am întâlnit la Ineu cu câțiva care mai cântasem pe vremuri, 40 de ani de când ne cunoscusem, da, eu... și de când am cântat. De fapt, ți-am trimis poze, o să vezi grupul cu fetele cu care și... O să le vadă și inclusiv, prietenii. Inclusiv diplomele pe care le-am obținut. O să le vadă și prietenii noștri cu certitudine. Da. Întorcându-ne la muzica ta. Acum. Muzica mea, eu am... Deci am, după ce am cântat la Ineu, mă rog, ce-am făcut, ca să pot să... Viu aproape de București, dar trebuie să merg la canal. Am avut o perioadă de 1 și 4 luni, am lucrat la canal. Tot ca financiar, dar drumurile erau praf și tot ce a fost în zona aia. Chiar aveam unitatea la Poarta Albă. La Poarta Albă, puțin mai jos de pușcărie și în vechile clădiri ale primului canal făcut de Gheorghiu Dej. Da. Da, e. Acolo, nu știu, mi-am luat chitara, am cântat, dar am cântat așa foarte puțin, n-am avut, noroc că n-am stat mult, am stat 1 și 4 luni, exact cât se făcea armata exact un an în stagiu militar. Și după asta am venit în București la o unitate de transmisiuni, unde și aici, tot așa la Cântarea României, m-am îmbrăcat, era batalionul de transmisiuni al aviației și m-am îmbrăcat în aviator și am participat în uniforme de aviator la Cântarea României. Frumos. Și am cântat. Frumos. Mi-am cântat un cântec. Am făcut pauză. Am făcut pauză foarte mare. De ce? Nu pot să nu mai aveam, cum să zic, nu mai era nici Cântarea României, nu mai era, serviciu era destul de greu pentru că am nimerit odată la un batalion de geniu și când era un insurgent, când erau, plecau foarte mult din unitate și cine rămânea să facă de servici. Financiarul, cadristul, și ăștia care nu mai aveam și făceam, nu mai aveam timp și erai obosit și n-aveai ce să faci. Și am făcut o pauză destul de mare, destul de mare, pentru că efectiv m-am reapucat, o să vă spun că Facebook-ul toată lumea poate că urăște, poate... nu, eu datorită Facebook-ului m-am reîntâlnit în... Tata a murit în 2010 și după asta am
mi-am făcut și eu un cont pe Facebook și mi-am reîntâlnit acest prieten, unul dintre cei doi soldați din, de la unitate. Da. Nelu Pitic pe numele lui, care și acum activează într-o trupă și asta m-a făcut. El activa și atunci, în 2012, într-o trupă de folk, excepțional, și cântau, aveau concerte, nu știu, și ambiția, mi-am luat chitara, i-am trimis-o lui să mă mai aranjeze, că săraca era vai de capul ei, a mea a venit înapoi chitara și încet, încet am început să compun cât am putut la început, așa, până m-am reluat ritmul, însă îi trimiteam lui. Făceam o schiță, adică un draft, refren, un draft de cântec, îl trimiteam lui și din chestia asta au ieșit vreo trei cântece pe care le-a și orchestrat, sunt pe YouTube clipuri făcute și efectiv m-a zgândărit. Nu mai aveam motivație. Deci nu mai aveam motivație. Cred. Dacă nu îl reîntâlneam pe acest bun prieten al meu, nu mai aveam efectiv motivație. Să cânti la ce? La cine? Așa e. Pentru cine? Și am rezolvat această și încet, încet, încet am reușit să mi-am luat o nouă chitară. M-am împrietenit cu alți cantautori. M-am împrietenit cu Adi Manolovici, dacă este un foarte bun chitarist de rock și de folk și de orice este. El m-a ajutat foarte mult și mi-a procurat o chitară. M-a ajutat să aleg chitara respectivă. Încet, încet mi-am luat un amplificator, mi-am luat microfon, mi-am luat încet, încet una după alta. L-am cunoscut pe Vanghele, care avea toate pentru amplificare, pentru asta. Acum merg cu el, îl ajut la tot felul de facem, da, și, da, nu, îl ajut și să facem amplificarea unde trebuie și așa mai departe. Și am început să compun cunoscându-l pe poetul și prietenul Cristi Velicu. Pe care îmi permis să-l salut și eu cu această ocazie, să-i spun că ne vedem în curând. Am înțeles, e în regulă. Așa, scrie foarte frumos și m-a atras. Eu când compun în felul următor, niciodată nu am o linie melodică în cap, nu. Iau textul și textul îmi spune ce trebuie să fac. Efectiv, fiecare text are muzicalitatea. Exact. Dacă exact. Nu îmi spune nimic, înseamnă că nu. Înseamnă că nu ai ce să faci. Și niciodată nu iau texte ușoare, simple, cu rime ușoare, cu chestia. Iau exact numai și numai texte care îmi spun ceva și care sunt. Ți le asumi și armonizează cu interiorul. Da, exact. Așa este. Așa e normal. Și am început să compun. Anul trecut am început, am compus 1, 2, 3, 4, am ajuns la 11 piese pe care le-am orchestrat cu ajutorul unui foarte, foarte bun orchestrator și muzician, pot să spun de clasă, pe numele lui Jimmy Laco, care activează în trupa Night Losers și îl acompaniază pe Emery Kimire. Da. Da. Este și el un greu în piața asta românească. Jimmy este foarte bun. Este un orchestrator. Sfătuiesc pe toată lumea cei care vor să-și facă o orchestrație serioasă și cu instrumente adevărate. Lucrează și pe clapă, dar lucrează vioara, este vioară, chitara este adică chitară. Adică nu vorbim de sintetizatoare. Nu. Buzuki, mandolină, deci cuprinde toate instrumentele cu mâna lui. Sunt electronice. Și acum vine întrebarea mea. Da. 11 piese. 11 piese. Orchestrație făcută de Jimmy, muzica mea. Muzica așa, înseamnă că e un texte. Album. Texte. Da, este un album care se va numi Redefinire și o să vă cânt acest cântec Redefinire, care dă titlul albumului. Și textele este aparțin? Textele aparțin, primele 7 sunt ale scrise de Cristi Velicu, de poetul Cristi Velicu. Al 8-lea este scris de foarte bună prietenă și poetă excepțională din Craiova, Camelia Radulian. Mm-hmm. Da. Așa.
Celălalt, al nouălea, este pe versurile unei alte poete, tot prietenă. Am numai prieteni, deci așa am, în afară de ultimul, că o să vă povestesc cu ultimul, care pe numele ei Ioana Burghel, este din Gorj. Celălalt, tot un oltean din Craiova, pe care o să vi-l cânt cântecul, Arima mea se numește cântecul. Arima în sensul de inimă, arima, irima, inima, deci arima. Arima, da. Și este un cântec istoric cu dacii, cu da. A românii, cu astea. Și ultimul, sunt prieten cu el pentru că l-am citit, Virgil Carianopol, despre mine, despre se mine. Numește cântecul. Așa. Și când vedem albumul? Albumul depinde acum de ce este dat spre multiplicare. Aștept să primesc grafica ca să pot să dau pentru coperți și îl aștept pe prietenul meu Cristi Velicu că vom face lansarea împreună cu cartea lui și cu CD-ul meu. Deci cu alte cuvinte, avem muzical și poetic. Muzical și poetic. Coperta va fi aceeași sau asemănătoare, dar aceeași din câte știu eu, a discului cu a... E adevărat, discurile nu se mai cumpără, este foarte clar. Ceea ce fac pur și simplu nu comercial. Pentru mine să știu că am lăsat ceva în urma mea și este păcat dacă am făcut aceste 11 piese și... Și până la urmă și pentru prieteni. Și le voi da la prieteni pur și simplu, adică nu va fi ceva să fie găsit în comerț. Am înțeles. Nu vreau să fac, implică mult mai multe treburi, cu declarații, cu venituri, cu astea. Nu îmi trebuie, n-am nevoie. Pur și simplu pentru prieteni. Și evenimentul când va avea loc? Nu, de asta spun că nu știu exact. Este posibil să fie, adică anul ăsta, cred că nu. Anul ăsta cred că nu, dar la începutul anului viitor, poate februarie, martie. Oricum ținem legătura și ținem momentul legătura. În care va fi ținem evenimentul. Legătura, sigur că da. Trebuie, trebuie să cu mare drag. Da, eventual poate facem și o da, de ce nu, dacă putem niște imagini pur și simplu de, cu mare de drag. Acolo. Prieteni, înainte de a mai discuta un minut, două, am să rog pe Cristinel. Că așa a vrut mama. Da, Cristinel. Așa a vrut mama, așa a vrut nașa. Să ne și arate ce înseamnă muzica sa. Iar la final o să mai stăm 2 minute de vorbă și ne luăm și la revedere. Da, păi o să vă cânt două cântece. Primul se numește Redefinire din volumul Reminiscențe al poetului Cristi Velicu. Piesă care de altfel dă și titlul da, albumului. Da, da, de asta m-am și gândit să vi-l cânt pe acesta. Oh, scuzați. Nu-i problemă. Totul se întâmplă live. Se întâmplă live, se întâmplă, că se întâmplă și în concerte. Exact. Sunt... Spunea Vasile Șeicaru, zice, se întâmplă, mai greșim, mai astea, dar dacă n-ar fi așa, n-ar fi natural și ar însemna că facem playback. Exact. Și atunci mai greșim, se întâmplă. Redefinire. Ai apărut trecând peste omături, din ochii tăi plângeau nisori de foc. Eu te-am somat, tristețea s-o înlături, să o arunci departe nenoroc. Se adunau prin colțuri menestreli, care cântau a sufletului rană. Când ai venit la ultimul apel, făcut cu disperare și cu teamă,
Încep din nou să definez culori, por timpului prezent recunoștință. Aroma pielii tale-mi dă fiori, când tu din trupul meu îți faci velință. Trăiam retras departe în trecut, mă bântuiau cu aripi uriașe, condor aduși de sufletul durut, într-o îmbrățișare pătimașă mai respiram, dar fără niciun țel. Cu amintirile făceam prin soare, se zbătea zilnic sufletul rebel, prins într-o permanentă încleștare. Încep din nou să definesc culori, ori timpului prezent recunoștință. Aroma pielii tale-mi dă fiori, când tu din trupul meu îți faci velință. Încep din nou să definesc culori, ori timpului prezent recunoștință. Aroma pielii tale-mi dă fiori, când tu din trupul meu îți faci velință. Frumos. Mulțumesc. Într-adevăr frumos și e un album care ar merita, într-adevăr, să-l aibă toată lumea în casă, părerea mea. Dar hai să vedem. Sunt și alte cântece. Sunt și alte. Am văzut numai două, pentru că altfel... Da, da, da. Nu mai există... Sunt altele și sunt orchestrații făcute foarte frumos. Mm-hmm. Unul dintre ele este făcut în stil medieval, unul într-un stil... în stil... Vă spun numai numele, mm-hmm. Orfeu și Euridice, este povestea celor doi îndrăgostiți, este în stil antic grecesc. Frumos. Cu liră, cu fluier, cu deci, dragi orchestrație. Prieteni, dragi prieteni, merită așadar să mergeți să căutați albumul. Când apare, redefinire. Da, va apărea când va apărea, numai că va fi dat împreună cu cartea atunci la, la lansare și ulterior unde voi mai cânta. Eu, cine dorește, îl voi da cu plăcere. Haideți să vedem și a doua piesă. Arima mea, versuri Augustin Jianu, poet și prieten din Craiova. Cântec pe care l-am cântat și, bine, în mai multe evenimente, dar astăzi am participat la festivaluri, la festivalul de la Pecica, Folc pe pâine, acum 2 ani. Am cântat și anul acesta la festivalul de la Calafat. Frumos. Organizat atâta timp de cantautorul Dan Vană. Și l-am cântat și acolo. Deci, arima mea. Lup, dup, lup, dup, eu nu mă duc. Lup, dup, lup, dup, am colț de lup. Lup, dup, lup, dup, eu nu mă duc. Lup, dup, lup, dup, am colț de lup. Arima mea bate așa un ritm ciudat și sincopat de vechi armân, de blat român. Arima mea bate așa de vechi armân, de blat român. Arima mea
cântă așa. Lup, dup, lup, dup. Genă de lup, matcă de stup, de aromă, peleu străbun, dioi s-au dat, un zeu strat, genă de lup, matcă de stup, dioi s-au dat, un zeu strat, genă de lup, matcă de stup, lup, dup, lup, dup. Eu nu mă duc, lup, dup, lup, dup, am cos de lup. Arima mea cântă ceva în ritmul ei, roiesc pelei, pelei călări, la trecători. Arima mea cântă ceva, pelei călări, la trecători. Arima mea cântă ceva, lup, dup, lup, dup. Belei daci, pe mugii paci, trop, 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 într-un galop. La Dunăre sunt fulgere, belei daci, pe mugii paci, la Dunăre sunt fulgere, pelei daci, pe murgii taci. Lup, dup, lup, dup, eu nu mă duc, lup, dup, lup, dup, am fost de lup. Lup, dup, lup, dup, eu nu mă duc, inima mea nu. Și mulțumim pentru aceste două frumoase melodii. Mulțumesc și eu. Și vreau să mai întreb ceva. Mi se pare, nu știu de ce, dar așa îmi vine să întreb acum. Ce înseamnă muzica până la urmă pentru muzica? Muzica Bahar pentru mine a fost și este o liniște sufletească, o, cum să spun, un moment în care pur și simplu ascult muzică, compun muzică, îmi place să-mi aud, mi-ar fi plăcut să știu să cânt mai bine la chitară, dar n-am avut când să învăț și acum parcă mi este puțin cam târziu să mă mai apuc, atât cât pot, cât mă ajut să-mi fac aceste cântece, văd că au plăcut, altfel probabil că nici nu erau orchestrate. Așa este. Așa și e, ce se însemne? Înseamnă, dacă n-ar mai fi muzică, pentru mine cel puțin, nu știu, lumea asta ar fi așa, săracă, searbădă, pur și simplu. Nu mi-închipui lumea fără muzică, fără... Muzicalitatea este ceva plăcut, este... Și plus, de asta mă atrag și artele vizuale, cum v-am spus, mă mai apuc, mai fac câte un clipuleț, mai filmez, mai fac poze pe la diverse evenimente. Pentru mine am o arhivă consistentă de la diverse evenimente. Am filmat, am făcut poze, chiar mi-am cumpărat aparatură, mă rog, un aparat foto mai performant. Suntem pe final, da. Și finalul am să las domnul Cristinel Dohatcu și am să vă rog să transmiteți un mesaj, uitându-ne în cameră, un mesaj celor care se uită la noi. Din punctul nostru de vedere... Din punctul meu de vedere, ce să vă pot transmite, că muzica trebuie ascultată și trebuie înțeleasă foarte bine, în sensul de... nu numai muzica în sine, cât și versurile. Versurile contează foarte mult. Sunt atâtea poate cântece care au o anumită melodicitate și în schimb niște versuri de
efectiv nu ai ce să înțelegi din ele. Mm-hmm. E bine să ascultăm muzică cât mai bună și să mergem la evenimente, pentru că tot ce auzim la radio, la televiziune, sunt, dacă sunt filmate din timpul evenimentelor, sau sunt cu totul altceva. Dar și acolo nu se mai cântă live, pur și simplu. Eu am negativele făcute la aceste cântece. Nu le voi cânta, poate cine știe, așa, printre prieteni. Da. Dar sentimentul la chitară când ții instrumentul în mână când cânti este cu totul altceva și cel care te ascultă înțelege altfel sentimentele tale, transmiți altfel. Așa este. Deci ce să le spun? Le urez telespectatorilor postului dumneavoastră numai bine, sănătate și să vină la evenimente. Sunt atâtea evenimente frumoase în București încât la un moment dat nici nu știu unde să te împarți să mergi. Evenimente live. Da, ar trebui să ne clonăm. Exact, evenimente live. Numai săptămâna asta sunt, nu știu câte sunt. Sunt multe sunt și foarte multe săptămână. În săptămâna aceasta. Domnul Cristinel Dohacu. Ce să zic? Mulțumesc mult pentru tot și să ne vedem sănătoși. Să ne vedem. Când o fi să ne întâlnim și la lansare vă invit. Cu mare drag. Pe toți. Vom pune pe Facebook evenimentul și atunci vor vedea cei cu mare drag. Care doresc. Dragi prieteni, acesta a fost episodul despre muzică și spun eu un alt fel de muzică. Până săptămâna viitoare să fiți cuminți, să fiți frumoși și să auzim numai de bine. Toate cele bune!